Bună seara patronului clinicii, fiul acestuia și o secretară au fost arestați preventiv pentru 30 de ani. Alți medici nu au voie să părăsească România. Ei sunt acuzați că au constituit un grup infracțional pentru a face trafic de Bravo, și iată că și acum, la această oră, sunt mascați care păzesc intrarea în clinică. Aseară, de asemenea, procurorii au confiscat 200.000 de euro și 2 mașini. Ține-te bine. În primul rând, această clinică funcționa ilegal. Nu avea acreditare din partea Agenției Naționale de Transplant. Abia săptămâna trecută, miercuri, a obținut această acreditare, deși pe firma acestei clinici există inscripția de fertilizare in vitro, care presupune evident și recoltarea drogului. Așa, te prinde pe mami, prinde pe mami. De la care recolta clinica obținea un profit destul de tinere erau plătite cu sume între 800 și 1000 de lei, în schimb, femeile din străinătate care veneau pentru fertilizare in vitro plăteau 1000 de euro. Sandra? Mulțumim. Până la Sfântul Ilie, pe înghesuit la Patriarh, oamenii s-au luptat să ajungă să atingă veșmintele prea fericitului. Andrei! Imediat. Hai aici, tati! Hai aici, mă! Hai aici, mă, strufii, mă! Hai încoace, mă! Andrei, hai aici! Hai aici, hai aici, hai aici! Dighi, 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 dighi! Hai, hai, hai! Hai aici, hai aici! Sus! Așa, așa, așa! Bravo, tati! Dighi, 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 dighi! Da! Așa. Hai să trăgă pe așa. 11 luni și 2 zile. Prinde pe mami, prinde pe mami. Prinde pe mami. Uite. Hai sus, aici. Așa. Hai, așa. Bravo, tati. Gata, încoțe. Gata, încoțe. Dagă. Hai, Uf. Pa, mami, pa.